Am văzut ieri un gest frumos făcut de către jucătorii de la FCU Craiova care au avut un mesaj pe care l-au adus pe teren. Alexei Navalny, respect etern. Pe tabela de marcaj a apărut chipul opozantului lui Vladimir Putin, eroul de acum intrat în istorie, Alexei Navalny, iar jucătorii și arbitrii s-au strâns la centrul terenului pentru a păstra un moment de reculegere. Foarte onorabil din partea echipei craiovene. Felicitări pentru acest gest foarte, foarte elegant. În contextul conferinței de securitate de la München, președintele Ucrainei Volodymyr Zelensky a avut o conversație telefonică cu președintele american Joe Biden. Liderii au discutat despre situația actuală pe câmpul de luptă, în special despre situația din regiunea Avdiivka, din regiunea Donetsk. Volodymyr Zelensky și-a exprimat recunoștința față de Joe Biden pentru sprijinul constant acordat Ucrainei și ucrainenilor pe parcursul a 2 ani de respingere a invaziei rusești pe scară largă. Interlocutorii au subliniat importanța adoptării cât mai curând posibil de către Congresul SUA a proiectului de lege privind finanțarea suplimentară a forțelor de apărare ucrainene. Mă bucur că pot conta pe sprijinul deplin al președintelui american. Credem și în decizia înțeleaptă a Congresului SUA, a menționat șeful de stat ucrainean. Părțile au remarcat necesitatea ca Rusia să-și asume întreaga responsabilitate pentru acțiunile sale agresive, iar Volodymyr Zelensky a mulțumit Statelor Unite și fiecărui american pentru sprijinirea suveranității și integrității teritoriale a Ucrainei. A susține Ucraina înseamnă a sprijini democrația și libertatea. Trebuie să protejăm aceste valori împreună, a spus Zelensky. Ziua 725 a războiului din Ucraina. Prim-ministrul Danemarcei, Mette Frederiksen, a spus că țara sa își va transfera toată artileria în Ucraina și a cerut țărilor europene să transfere muniție și sisteme antiaeriene forțelor armate, deoarece are foarte, foarte multă nevoie de ele acum, în timpul unui discurs la cel de-al 7-lea prânz ucrainean din München. Este un gest altruist făcut de Mette, care înțelege foarte bine ceea ce se întâmplă acum în Ucraina. Premierul a remarcat că urgența de a transfera arme de care Ucraina are nevoie nu este reflectată suficient în discuțiile de la conferința de securitate de la München. Potrivit lui Frederiksen, liderii europeni citează adesea probleme legate de producția de arme ca un obstacol în calea creșterii aprovizionării și deschid în prezent noi afaceri de apărare în perspectivă. Dar Ucraina ne cere acum muniție și artilerie. Noi, Danemarca, am decis să transferăm toată artileria în Ucraina. Deci, scuze, prieteni, există echipament militar în Europa, nu este doar o chestiune de producție. Avem arme, muniție, sisteme de apărare aeriană pe care încă nu le folosim. Trebuie predate Ucrainei, a mai spus ea. Șeful guvernului a spus că, indiferent ce se întâmplă acum în Statele Unite, Europa însăși trebuie să-și asume responsabilitatea pentru ea însăși și pentru securitatea ei. Trebuie să facem mai mult. Pe 8 februarie, Ucraina a început negocieri detaliate cu Danemarca privind încheierea obligațiilor bilaterale de securitate în cadrul implementării declarației comune G7 privind sprijinul statului nostru. A mai spus Mette Frederiksen. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. În jurul orei 6 în această dimineață, forțele aeriene ale Ucrainei au distrus un avion Su-34 rusesc. Acest lucru a fost anunțat de comandantul forțelor aeriene, generalul locotenent Nicolae Oleșciuc, pe canalul său de Telegram. În plus, unitățile forțelor aeriene au distrus 12 drone Shahed și o rachetă aeriană ghidată KH-59. Mulțumesc unităților forțelor aeriene pentru doborârea reușită. O zi bună tuturor, împreună spre victorie, a mai spus Nicolae Oleșciuc. Ieri Army Informa a raportat că forțele aeriene au doborât
3 avioane inamice deodată. În dimineața zilei de 17 februarie 2024, în direcția est, unități ale forțelor aeriene ale forțelor armate ale Ucrainei au distrus 3 avioane inamice deodată. Se observă că 2 avioane rusești Su-34 și un avion de luptă Su-35 au fost distruse. Asta înseamnă că în ultimele 2 zile armata ucraineană a doborât 4 avioane valoroase pentru aviația rusă, care a pierdut până acum 335 de avioane. Un număr imens chiar și pentru Rusia. Iată o veste foarte, foarte importantă. Cehia a găsit o modalitate de a obține 800.000 de obuze pentru Ucraina, dar are nevoie de finanțare pentru asta, a declarat președintele țării, Petr Pavel. Pavel a vorbit la o discuție cu participarea liderilor a 5 state membre UE și a comentat problemele cu aprovizionarea cu arme și muniții pentru forțele armate ucrainene. El a declarat că Praga a găsit o modalitate de a organiza astfel de provizii. El spune că trebuie să sprijinim Ucraina în furnizarea de muniție din toate sursele posibile. Trebuie să fim la fel de inovatori și flexibili ca și soldații ucraineni care caută echipament militar peste tot, a spus el. Pavel a declarat că Republica Cehă caută provizii militare în întreaga lume și apoi lucrează cu partenerii occidentali, partenerii NATO. A menționat Danemarca, țările de jos și Canada, care au furnizat resurse pentru furnizarea de echipamente militare Republicii Cehe și apoi îl transportăm rapid în Ucraina, a explicat el. Până acum am găsit 500.000 de obuze de calibru de 155 de mm și alte 300.000 de obuze de calibru 122 de mm, pe care le vom putea transporta în Ucraina în câteva săptămâni, dacă vom găsi finanțare pentru asta. Ne vom adresa partenerilor noștri din Statele Unite pentru acest ajutor, Germania, Suedia, a mai spus el. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.